Să știți că felul în care Domnul Iisus Hristos s-a angajat să ia păcatul lumii comportă două dimensiuni. Prima, cea consumată la calvar, reflectată în viața noastră în momentul pocăinței. Atunci suntem iertați, cum îi zice Anania la Pavel, scoală-te, primește botezul și fii spălat de păcatele tale. Cea de-a doua dimensiune se realizează prin mijlocirea de la dreapta măririi din ceruri. Și aceasta privește toate momentele de slăbiciune de după încheierea legământului cu Domnul. Pentru aceasta, legând de ceea ce am spus până aici, vă citesc 1 Ioan, capitolul 1, de la versetul 8, cu ceea ce urmează să spun de aici încolo. În prima parte v-am spus care e circuitul păcatului și care e metoda divină de rezolvare și acum vreau să observăm ce este păcat și ce nu este păcat. Versetul 8. Dacă zicem că nu avem păcat, s-ar putea să fie avut discuții. Asta e păcat? Asta nu e păcat. E sau nu e? Ne înșelăm singuri. Deci să spui despre ceva care nu e păcat și să fie. E ca și cum te duci la un medic care nu se pricepe să ia analize și spune, e sănătos, dar aici e o problemă. Și încolo tu să fii bolnav și mori. Cu ce te-a ajutat? Că doctorul a spus că e sănătos. E mai ieftină slujba, e mormântare? Nu te ajută cu nimic. Dimpotrivă. Te-a înșelat. Cum de altfel ar fi mai mare înșelare să spui doctorul să zică nu arăți bine la față. Spui, nu, domn doctor, acum am avut ceva emoții, dar eu sunt roșu la față, eu arăt bine. Asta ar fi mai mare înșelăciune. Versetul 9. Dacă ne mărturisim păcatele și în serile astea au fost descoperite prin Duhul Sfânt că erau aici două grămezi, două mușuroaie mari de păcate. Astea nu figurează doar în vedenia asta, v-am spus, și la tronul lui Dumnezeu în cer sunt evidențiate. Dar dacă ne mărturisim păcatele, este credincios și drept să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelejuire. Și revine Ioan, dacă zice că n-am păcătuit, îl facem mincinos. Și acum v-am spus partea a doua a lucrării Domnului Iisus Hristos, mijlocirea din cer, 2:1. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Deci tot ceea ce învățăm noi aici e ca să nu păcătuim, pentru că am fost iertați și trebuie să trăim fără păcat. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre. Și nu numai pentru ale noastre, ci pentru a întregii lumi. Numele Lui să fie binecuvântat. Că pentru ce a făcut, numele Lui trebuie să fie înălțat mai presus de orice nume. Undeva, din cât mi-amintesc eu, în Finlanda, a fost un concurs să se găsească cele mai multe sinonime pentru un cuvânt. Nu știu cum sună finlandeza asta, știu că e puțin încârligat așa ca ungurească. Dar ce a fost surprinzător? Știți care sunt cuvintele care au cele mai multe sinonime? Cuvintele care exprimă păcate. De aici înțelegem că oamenii dau titluri diferite la păcate ca să nu sune chiar așa de păcătos, nu? Poate dacă nu zici curvie, spui adulter, dacă nu zici homosexualitate sau sodomie, să-i spui altă orientare sexuală, sună cumva nu. Deci să spui că îl urăști pe cineva, ți este antipatic. Și găsești N și N cuvinte din astea ca să nu sune tot atât de păcătos. Dar spuneți-mi mie, dacă nu zici hepatită și zici gălbenare, ficatul nu-i tot la fel de bolnav, nu? Nu-i tot atât. Dacă nu zici la cancer, cancer, și zici rac, cum ziceau bătrânii, nu doare, nu? Păcatul e păcat. Și nu eu sau dumneavoastră identific ceea ce este sau ceea ce nu este păcat. Când îți ia medicul analize de sânge, medicul când se uită la ceea ce rezultă din compoziția fizico-chimică a sângelui tău, se uită și la numele tău și spune, ăsta e om bun, m-a ajutat.
Deci asta nu simplifică problema, nu poate să o deturneze. Trăim într-o vreme în care se redefinesc valorile. În postmodernism, totul este afectat de relativism. E ceva de genul, nimeni nu-i desăvârșit, nimic nu-i bun, orice e acceptabil, nu-i pentru unul, e pentru altul, libertate. Este o confuzie generală. Ceva de genul de a se schimba toate etichetele, nici măcar științele abstracte nu mai sunt considerate în postmodernism exacte. Totul se redefinește. De aceea postmodernismul poate fi numit și modernitate lichidă. Totul s-a fluidizat, totul curge. Este opinia ta? În modernism, conceptul a fost cogito ergo sum. Gândesc, a fost perioada de evoluție a științelor. Gândesc, deci există. Acum, dictorul, mentalitatea este altfel. Dubito ergo cogito. Mă îndoiesc, deci gândesc. Adică totul se pune la îndoială. Și sub acest aspect, suntem invadați ca și credincioși, ca și biserici, de ideea asta de a redefini păcatul. Sunt situații unde se ajunge să se voteze în adunare. E păcat sau nu e păcat? Și atunci depinde de câte mâini păcătoase se ridică, nu? Fiecare vrea să-și apere povestea lui, nu? Vreau să ne uităm în Scripturi și să vedem cum putem să identificăm corect păcatul, păcatul acela care e foarte periculos și numai Domnul Iisus ne poate scăpa de el. Vă citesc din a doua Timotei, capitolul 3, versetul 1. Să știți că în zile din urmă vor fi vremuri grele. Căci oamenii vor fi? Și enumeră o listă de păcate. Iubitori de sine. Frate Chira, la câți oameni le-a spus că sunt păcătoși, că sunt iubitori de sine? Asta e greu de identificat, nu? Iubitori de bani. Asta cred că ne-ar trebui ceva evidențe de la bancă. Lăudoroși. Probabil că trebuie să investigăm puțin pe Facebook și pe forumuri. Să vedem cine și ce declară. Trufaș, aceeași categorie. V-am spus că au păcatele cele mai multe sinonime. În versetul 4 este scris că sunt iubitori de plăceri. Numai că procentajul e foarte periculos, iubitor mai mult de plăceri decât iubitor de Dumnezeu. Vreau să vă arăt că în istorie au fost perioade în care anumite lucruri au fost considerate păcate și alte perioade în istorie în care n-au fost considerate păcate. De asemenea, observăm că în spațiu geografic sunt zone unde un anumit fapt e considerat păcat și alte zone unde nu e considerat păcat. Nu? Cum de exemplu ar fi cu homosexualitatea. În Occident poate să-l laude, dacă ar merge undeva în țările arabe sau chiar în Rusia, l-ar aresta. Acum, cine-i cu catalogul? E păcat sau nu e păcat? Odată unul dintre băieții noștri s-a dus într-un alt județ la ceva rudenii și pe când se întoarce înapoi acasă, cum sunt copii, așa naivi, dar foarte deschiși, au 5 ani, zice: mama, acolo filmele nu-s păcat, numai la noi. Îmi povestea un frate, s-a dus în America și fiica lui de 20 de ani a apucat cu un bărbat de 50 de vârsta lui. Se întâlnește cu el și spune: băi, omule, nu-i normal. Știți ce a spus americanul? Asta nu a fost normal în urmă cu 100 de ani, dar acum e normal. Vedeți, e problemă cu definirea păcatului. Depinde unde te afli și depinde în ce perioadă istorică trăiești. Dar oare Dumnezeu
când trece în emisfera nordică sau în cea sudică, de la est la vest, își schimbă și el catalogele? Când se judece pe occidental, are un catalog, nu? Când îi judecă pe aia din Rusia, zice, numai stați puțin să-mi schimbă nomenclatorul. Când îi judecă pe cei din primul veac, se spună, ei, stai că la voi am alte cataloge, altă listă de păcat. Astea au trăit în secolul 21, mai altă listă. Spune Scriptura, vă citesc din Cartea a doua împăraților, capitolul 17, că împărații Asirii au deportat oameni. Citesc de la versetul 29. Dar neamurile și-au făcut fiecare dumnezeii săi în cetățile pe care le locuiau. Versetul 30. Oameni din Babilon au făcut pe Sucot-Benet. Oamenii din Cut au făcut pe Nergal. Cei din Hamat pe Ashima. Și așa mai departe. Fiecare zonă cu păcatul ei. Istoric, vă dau și aici o referință biblică, Cartea Iosua, capitolul 24. Era acea ultima adunare în care Iosua a vorbit ca un om cu limbă de moarte, cum spunem noi. Citesc de la versetul 14. Acum temeți-vă de Domnul, slujiți-i cu scumpătate și creincioșie, depărtați Dumnezeii care le-au slujit părinții voștri dincolo de râu în Egipt și slujiți Domnului. Și acum opțiunile. Și dacă nu găsiți cu cale să slujiți Domnului, alegeți astăzi cui vreți să slujiți. O variantă. Dumnezeilor care le slujeau părinții voștri dincolo de râu, să trăiți după mentalitatea din Mesopotamia. Sau, a doua opțiune, Dumnezeilor amoriților în a căror țară locuiți, după părerile autohtone ale cananiților. Dar zice el, cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului. Dumnezeu să ne ajute și nouă. Cunosc cazul unui proroc din țară, la cine vrea îi dau lămuriri concrete. Domnul i-a vorbit să sune pe o soră care a plecat în America. El nu s-a grăbit, Domnul i-a vorbit a doua oară, cum s-a întâmplat și în Scripturi în anumite situații, și i-a spus, cineva a venit și ți-a schimbat încredințările bune. Și pentru că Domnul vrea să nu-ți pierzi răsplata, dacă nu vei reuși să rămâi pe poziție, Domnul îți va curma firul vieții. Și sora aceea zice, e drept că am hotărât să mă schimb în ceva, nu mai stau tot ca în România, cu fustă, cu batic, tocmai ne-am hotărât mai mult să ieșim la un picnic, la o distracție, vreau să fiu și eu mai sportivă, să ne distrăm, să ne recreăm puțin, avem nevoie de mișcare. Și fratele îi spune, bagă de seamă, Domnul mi-a vorbit a doua oară, drept dovadă că e lucru hotărât înaintea lui. Dar ea n-a ținut cont. A plecat, dar nu s-a mai întors, a murit într-un accident de mașină. Dar nu se întâmplă cu toți așa. Câți din cei care au mințit au pățit Canania și Safira? Dăm o întrebare. La urmă, toți mincinoșii sunt la un loc cu Anania și Safira? Scrie în Apocalipsă. Toți mincinoși, mergi și căutați pe Anania și Safira. Căutați până-i găsiți. Vedeți? Dragii mei, în vremea noastră, aici este inima subiectului, avem de-a face cu ceea ce eu am numit păcate cu liberă trecere. În urmă, de exemplu, cu 100 de ani, în alte zone, de exemplu, anumite păcate n-au trecere. Sunt condamnate. Mai târziu, cum spuneam, sau în anumite zone, ele sunt cu liberă trecere. Mi-amintesc că a fost o vedenie prin fratele Ghiță Mocanu de la Izvin. I s-a dat să vadă, era scris, piața creștină. O piață, fizic, cu mai multe uși de acces. La fiecare ușă era o imagine, ca un model, cu haine care erau evlavioase. Dar când intrai în piață, erau altfel de haine, nu era ce era pe reclamă. Și interesant, la porți, lângă imaginea aceea de haine decente, era câte un înger, chipurile că asta e aprobat de Dumnezeu. Și oamenii cumpărau și chipurile căi piață creștină intrau cu aceste haine în adunări. În toate locurile nu erau pasnici la ușile adunării. Și a văzut fratele în vedenie că în urma acestor oameni care intrau în adunări, ieșeau din pământ așa ca niște forme ciudate, și pe spate lor scria duhuri de curvie.
Și după ce au intrat persoanele din piața creștină cu haine indecente, duhurile astea nu mai puteau fi oprite. Dădeau buznă. Un păcat cu liberă trecere în vremea noastră, sau e o categorie de păcate, este sportul. Știți când s-au ținut prima dată Jocurile Olimpice? Secolul 7-8 înaintea erei noastre. Erau ofrande aduse zeului Olimp. Au venit creștinii, au fost interzise Jocurile Olimpice. Citiți din scrierul lui Clement Alexandrinu, creștinilor le se recomanda să nu fie sportivi. În jurul anului 1900, sportul a revenit în vogă. S-au reorganizat Jocuri Olimpice, campionate și sporturile s-au multiplicat. Asta este în lume și nu-i treaba noastră. Vorba lui Pavel, 1 Corinteni 5, ce am să ajute pe cei de afară? N-au decât să fac campionat mondial de două ori pe an. Nu-i treaba mea. Pe cătuia la lor. Nu eu îi judec, are lumea asta stăpân. Dar cum se face că acest păcat, categorie de păcate, are liberă trecere? Îmi povestea un frate cu durere din Italia, despre un păstor, predicator. Ajung la el în casă, ia telecomanda și dă pe Telesport. Păcătos era și gazda, că ținea televizorul acolo la îndemână. Veni vremea să meargă la adunare și îl întreabă pe drum, acum, care meci îl comentezi, că văzuși mai multe? Și ăsta zice, eu pot să vizionez un meci și apoi pot să predic. Numai că din nefericire, acum nu mai predică. Un frate la Cluj stătea de vorbă cu niște băieți și ei zic, hai frate să jucăm un meci. Păi noi suntem pocăiți. Dar jucăm fotbal pocăiți, nu ducem pe alții cu noi să bea și să fumeze acolo. Și cum e fotbal pocăiți? Hai să arătăm. Noi fiecare dată jucăm. Zic, măi, eu fotbal nu știu, dar știu Biblie. Atunci eu arbitrez. Și voi pe teren, două echipe. N-apucă bine să joace și urmă spune, băi! Și ăsta arbitru zice, orice strigare să piară, cartonaș galben. Ei, tu nu ești în partidă cu mine? Și iertul din partid, zice, ce fac astfel, nu mă moștenim împărăția Dumnezeu, cartonaș roșu, să fii conștient că nu intri în rai. Zice, frate, în 15 minute am rămas eu și un portar tăcut. Îi pocăiesc fotbalul? Dar, frate, avem nevoie de mișcare. Muncește. Asta e mișcare pe bani. Da, chiar ai nevoie de mișcare, că lucrurile la birou, fă gimnastică, nicio problemă. Poți să alegi, nu-i păcat. Poți să te miști. Poți să faci și exerciții vrei. Dar nu știu cum se face că sportul nu-i plăcut dacă nu-i competitiv, dacă nu-i pe puncte, nu? Zici, frate, joc fotbal să mă mișc. Dar cu ce te mișc când spui gol? Ce se mișcă în tine? Care mușchi? Că tu ai spus că pentru mișcare faci sport. Îmi spune odată un băiat, frate, să nu mai spui la tata și la mama să dea televizorul afară că se supără pe tine, că nu-l dau, că nouă ne place sportul. Mie fotbalul, la tata boxul și la mama patinajul. Da, da, mi-amintesc exact bietul tânăr când mi-a spus. E vreun sport care vă place? Știți că sportul este închinare la idoli? Îți cucerește inima. Eu am fost microbist. Când eram copil, când m-am făcut om mare, am lepădat ce era copilăresc. Nu știu cum se face că fetele și femeile când ajung mari leapădă păpușile, dar băieții, bărbații nu leapădă balonul. Ce oameni mari s-au făcut asta, încă nu am ajuns să pricep. Că pentru copii e normal să se joace. Dar dacă oamenii mari găsesc plăcere în asta, și cum spuneam, să fie pe puncte, pe scor, apoi zice, frate, eu nu urmăresc numai când este un meci mai tare. A, deci tu plătești tribut numai anual. Tu nu plătești tribut în fiecare zi. Dragii mei, în sport sunt înțesate toate faptele firii pământești, țesute așa. De la închinarea la idol, certul de partid, de vrăjburi, pisme. Spune un frate, eu numai tenis de câmp, este un sport recreativ
Și eu nu ies de pe teren numai dacă Domnul îmi spune. Și mie îmi dă Domnul atunci o lumină și zic, tu vrei să spui că nu încheie partida numai dacă o fluieră Domnul, dar eu am o întrebare, el a fluierat în începutul partidei. Ți-a vorbit Domnul sau Joși Tenis? Deci, repet, munciți, mișcați-vă dacă e nevoie, dar nu faceți din asta o pasiune. Pentru că e cunoscut în lumea sportului că toți aceste staruri sunt idoli. Discutam recent cu un frate și mi s-a confesat slujitor. Zice, e drept că m-a rugat pentru Simona sau nu știu cum o cheamă aia de la tenis, zice, să câștige. N-am întrebat dacă a câștigat, dar oricum el a pierdut în momentul acela. Sportul scucerește inima pe nesimțite. Și din nefericire e un păcat cu liberă trecere, nu mai este condamnat. În seara asta l-am osândit eu. Nu știu dacă o să vă fiu drag în urmă, dar când vă pocăiți de asta, o să vă amintiți de mine cu drag. Sunt unul vindecat de boala asta. Și știu că e păcat. Discut cu oameni a căror inimă este prinsă de acest flagel. Și am auzit că sunt chiar biserici care organizează astfel de competiții sportive. Am fost la o mormântare cu un frate și zice, știi cum s-au pocăit femeile astea două de aici din sat? Și erau la o mormântare ortodoxă. Și mergând spre cimitir undeva, era o pantă, ele, mai îndrăzneți, au zis către preot, părinte, de ce ne fugărești cu mortul, se merge încet? Și el zice, băi, dar joacă România, se termină repede slujba. Și bietele femei au calculat așa, țăranci. Măi, deci la popa nu-i stă mintea la liturghie, nici la mormântare, e cu mintea la meci. Mergem la pocăiți. La care eu zic, sper să nu fi nimerit în vreo biserică unde și păstorul microbist. Că n-au făcut nimic. Și da, să spun, frate, ce am pățit. Ori veni niște musafiri dintr-o localitate tineri. Și nu știu că vin atâția. Și am zis că nu putem să-i servim pe toți la adunare, îi vom împărți prin familie. Și eu zic, nu, că nu am spus că e de acasă, merg la câmp cu tinerii dumneavoastră. El s-a dus la o mormântare și când vine înapoi, aude așa ca Moise cu Iosua gălăjie. Jucau fotbal. Gazdele cu oaspeții. Gazdele, biserica mea mare, au avut de unde alege. Jucători 5-0 pentru gazde. Și acum, ca să nu piardă de tot musafirii, a intrat și slujitorul de acolo, un om la 50 de ani pe teren, dar la 50 de ani nu-s mai oasele și mușchii ca la 20. La primul contact cu un fundaș din echipa adversă, la pământ, 2 săptămâni au stat în spital. Și fratele prezbiter din biserica aceea, la grișul mare s-a întâmplat, se ruga, Doamne, dă-le un semn. Dă-le un semn, Doamne, să vadă că nu-i bine. Că începuse slujba, dar totul doar la prelungiri, că poate mai recuperează din handicap. Că asta place, dar asta e păcătos. Mi-aduce Duhul Sfânt în aminte că eram la Roma. Și-a fost o vedenie prin nevastă mea pentru un frate. Zice, am văzut o gaură în peretele casei tale. Cât o minge de fotbal. Și pe acolo vroia diavolul să-și vâre o mână și să vă aducă o mare nenorocire. Stau de vorba a doua zi cu el și spune, frate, m-am cercetat ieri când a fost mesajul. De ce o zis sora că gaura e cât o minge de fotbal? Ea e femeie, de ce nu o zic că e cât o farfurie? Știi numai în ce mă mustră conștiința? Vizionez meciuri de fotbal. Și era să pățească o pagubă de 70.000 de euro, au scăpat la limită, că Dumnezeu vrea să se îndure de noi. Alt păcat, cu liberă trecere. Nudismul. Am spus ceva într-o seară aici la cei ce au fost, că în urmă cu, în jurul anului 1900, până atunci, de mii de ani, 5.900 de ani, de când e 6.900 de ani, de când e istorie, femeile au fost îmbrăcate până la glezne, pentru că trupul unei femei este izbitor, este ispititor pentru bărbați. După primul război mondial, fustile au urcat la genunchi, după al doilea război mondial au apărut bikini și minijupul. După al doilea război mondial, citiți istorie, pe plajele din America și din Australia stătea poliția și amenda femeile. Și mi-am zis,
pentru ce amenda poliția în urmă cu 70 de ani, noi slujitorii nu mai punem la disciplină. Că nu-i mai considera păcat ceea ce era considerat în societate vinovăție și te amenda. Știți că în America, acum în jurul anului 1800, cine lipsea de la biserică era amendat? Da, aia a trecut. Nu mi-a considerat păcat să nu vii, nu mi-a considerat cum păcat cum te îmbraci. Tot mai mult trup dezgolit. Și cineva mă întreabă, dar frate, dar nu-i rușine, uite așa, li se văd picioarele de la genunchi în sus. Aia e provocator pentru un bărbat, aia e... Și mi-a venit așa în minte, zic, nu-i rușine, ca să se obișnuite să stea la plajă. Să obișnuite să meargă acolo la băltoacă, de avalma cu toți. Și scrie că și-au... Vă citesc, Efeseni, capitolul 4. Sunt cuvintele Apostolului Pavel de la versetul 19. S-au pierdut și orice pic de simțire. Fetelor, am o întrebare. Când a fi să vă măritați, ați vrea să aveți casă? La casă ați vrea să aveți și curte? Dar poartă. Mă sunt la Austria aici fără poartă. Hai să zicem, trecem mai departe. La casă ați vrea să aveți ușă? Da sau nu? La dormitor, ultima întrebare, vreți să aveți ușă? Apoi dați-mi voie să vă spun că cele care vă expuneți cu poze pe Facebook și care nu umblați îmbrăcate cuvincios, sunteți ca niște case fără ușă. Păi ușa la dormitor trebuie să deschidă bărbatul, dar acum se vede la unele din stradă. Că mai de mult era la modă să-și facă oamenii portă la casă, la grădină și la curte și la ușă. Dar acum nu e mai la modă să ai ușă. Nu e mai considerat păcat. Să fie îmbrăcat în chip cuvincios cu rușine și sfială. Bărbaților, ajutați-vă surorile, mamelor, ajutați-vă fetele, că asta e păcat. Și dacă îmi va spune cineva că nu-i păcat, atunci vă citesc numai ce a spus Domnul Iisus. Vai de acela prin care vine prilejul de păcătuire. A umbla brăcată cu haine de lux sau cu dezgolită e păcat pentru celelalte femei că le provoci și pentru bărbați e păcat că te privesc. Ar fi mai de folos să-i se lege o piatră de gât și să fie aruncat în mare. Și m-a întrebat cineva, frate, pot să mă duc la mare? Zic, du-te, dar să-ți duci în port bagajul un bolovan. Că acolo e vorba în Evanghelie de două pietre de moară. Una care o învârteai cu mâna și alta care o învârteai numai cu asinul. Citiți, documentați-vă. Când a zis Domnul să-și lege de gât o piatră mare, e vorba de bolovanul ăla cu asinul. Adică să fim sigur că se neacă. Păi, dar cum vorbește așa, frate? Cum o spune? Spune atunci mie cum a spus Domnul Iisus. Domnul Iisus a spus că dacă tu vrei să mori, să-ți legi un bolovan mare ca să mor singură. Că dacă nu mor tu repede singură, mă omor pe 4-5. Da, îmi spunea un frate aici în Austria. Zice, frate, cu toate astea care mă duc la plajă, eu când le văd în adunare, eu le văd fără haine. Întrebați care este măritate cum gândește un bărbat. Și se pricepe că e păcat. Se duce la un frate, un bărbat și spune, frate, nevasta iar vrea să mă duc acolo. Eu dacă mă duc acolo, eu nu pot să mă uit numai pe stele. Sunt om, circulă sânge în mine. Sunt atras de privire. Și zice, frate, dar tu ai spus la soția ta? Păi mi-e rușine să-i spun, va zice că slab. Păi spune cum ești. Și când îi spune, e dragă, când vin înapoi vrei să vin cu videoclipuri în cap? Păi nu m-am gândit, dar vreau să mă recrez. Foarte bine, ne recreăm, mergem într-o stațiune. Mergem undeva unde să fim feriți de așa ceva, v-am spus. Mișcare sănătoasă, ai nevoie de recreere, ai nevoie de tratament, dar n-ai nevoie de păcat. Trec la un alt păcat. Filmele. Când s-a înființat televizorul, prin anii 50, când a început să fie dat ca și fenomen de masă, vândut ca produs de piață, am citit niște scrieri, nu se imagina că vreodată vor apărea imaginile care sunt acum. Că să nu mai spun de când este internet. Existau legi care incriminau și filmele în care vreun bărbat își permitea așa să strângă o femeie în brațe. Și apoi a apărut actor cu scene tot mai dezvolte, ca
Ca să nu mai spun ce e acum, că ți-e și rușine, cum zice în Efeseni 5, să spui. Și am văzut naivitatea unei mame. Eu am fost de față când au apărut niște scene imorale și zice către copii, închideți ochii. Poți crede, mamă, că copiii închid ochii? Atunci ai deschid până în străfundul ființei lor. Există un om în România, se numește Virgiliu Gheorghe, doctor în biofizică. Are o carte. Efectele televiziunii asupra minții umane. Nu-i pocăit? Căutați pe internet că îl găsiți. Virgiliu Gheorghe. Are o altă carte, Pornografia, maladia secolului 21. Vă va veni în ajutor, stimate familii, să identificați păcatul. Pentru că în spatele acestor stări care apare numai considerate păcătoase, stau demoni care își pun stăpânirea peste copiii noștri și peste noi ca părinți. Spunea odată o familie, frate, noi vizionăm filme, dar noi le selectăm. Și eu întreb, după care criterii? Zic, scoate din filme tot ce ține de sex și de sânge și să-mi dai mie telefon cu ce mai rămâi. Cu documentare tehnologice. Păi, că-i film creștin. Și eu odată, ca să pot povesti cu oameni care sar în sus și se apără că e film creștin, istorisiri închipuite. M-am uitat și eu să văd o secvență de aici, unul de acolo, că n-am răbdare să mă uit la prostii de-a lungul. Într-un film cu David, cu nu știu ce, cu Estera. N-ai cum să faci un film din Biblie că n-ai detalii destule. E istorisire închipuită. Ar trebui să fii proroc sau înger din cer să poți face un film să știi exact cum s-a întâmplat. Dar de nu să știi tu cum s-a întâmplat. Dar cei de la Hollywood, când a venit criza, s-au reorientat cu filme creștine. Și noi, bieții de noi, chipurile că îl vedem pe David și pe... Am văzut un singur film în viață cu Domnul Iisus pe vremea Ceaușescu. Atunci a apărut primat, eram și eu copil. Și a doua zi, a fost sâmbătă seara când l-am văzut, se duce un frate la amvon, el ținea de regulă, era unul dintre cei ce țineau de rugăciune, ca să vedeți efectul filmului. Se zice, fraților, Domnul Iisus nu se boteza ca noi, l-a stropit, eu am văzut aseară. Da, da. Acum recent, la Cluj, un păstor și-a zis, să mă ierte Domnul de tot ce am zis de Toma, că e necredincios. Am văzut eu acum într-un film cum a fost cu Toma în India. A, nu e Toma din India, e al necredincios de la Hollywood. Da, filmele sunt considerate, sunt poate chiar predicatori care vin și la urmă dau desene animate cu Iosif, cu știu eu cine. Păcate cu liberă trecere. Dumnezeu n-a hotărât să-și transmită adevărurile sale pe cale vizuală, ci pe cale auditivă. Dacă vreți să credeți, dacă nu puteți să spuneți că este ceva normal. Dacă un film de acum acceptat la credincioși, nu vorbim de pornografie, s-ar fi dat în urmă cu 50 de ani, spuneți în ce atitudine ar fi avut oamenii. Ar fi fost condamnat, ar fi ridicat adunarea în picioare. Și dacă n-ai fi oprit, ar fi ieșit ei. Dar treptat, treptat, păcatul este acceptat și primește liberă trecere. Scrie în Biblie, Matei 5, dacă se uită cineva la o femeie și o poftește în inima lui așa, vă întreb, pentru imaginile video, pentru cele pe Facebook, rămâne valabil cuvântul Domnului Iisus? Rămâne. Și eu știu numai câți vin la mine la mărturisire și îmi scriu pe un program online de confesare. Eu de regulă răspund, vrei să te pocuiești cu adevăratele, să renunți la toate? Și aici intră firea pământească a cărei pretențiile tăiem și o răstignim, frate, de asta îmi place, de asta. Să mă amintesc un păcat cu liberă trecere. E din altă categorie, dar o să stea toate. Medicina alternativă. Observații plin de homeopați, de oameni care spun că doar trebuie să te gândești efectele gândirii pozitive. O tânără de lună în biserică era foarte grav bolnav, urma să facă dializă și a legătura cu un medic la București. Și acesta, dar ea noaptea visează că în fața ei apare un preot în haine negre care îi spune în fiecare dimineață e un bob de tămâie.
Mă sună și spune ce o fi visul. Zic, urmărim. Vorbește la telefon cu acest medic care spune, ți-am trimis tratamentul prin poștă, dacă să fie reușit să iei un bob de tămâie și să spui în fiecare dimineață de 15 ori, voi fi sănătos, voi fi sănătos. Scrie fratele Paul Brand, un misionar englez din India, la ei în timp ce aveau acolo un spital de tratare a leprei, cineva a venit cu o ofertă de niște aparate care funcționează pe acest principiu placebo, se scrie, știți cum se citește, sau nu știu în germană cum e, dar e ca în engleză. Și fratele a spus, n-ajută la nimic. Doctorița spunea, nu, ele fac bine. Le-a instalat, oamenii s-au dus, s-au așezat pe ele, păstrau momente de meditație și spuneau, mă simt mai bine. Și i-a zis, vezi, domnule doctor. Și după 3 luni vine de la fabrica producătoare să le pună în funcție. Și de nu a funcționat, dar am auzit ceva gălăgie. Și fă ventilatorul. Și acum forându lui se spune, nu, ți-am spus că ele n-au niciun efect pozitiv în sine. Că oamenii să te iau liniștiți, ca într-o poveste la noi, că o femeie s-a dus la medic și era multă aglomerație, mulți pacienți, i-a dat un termometru să pună sub braț. Ia bătrânica care mai avea termometru, vezi să nu cadă. Ea sfioasă, a plecat toți acasă, s-a dus și ea. Doctorul a uitat să o întrebe, a uitat să spună, după vreo 3 zile vine și zice să-ți dea Dumnezeu sănătate, că de când țin surceluța asta sub braț, nu mai mă doare nimic. Că o sta liniștită beata femeie, nu? Cam așa s-a asta. Frate, este medicină homeopat. Știți cum e cu medicina homeopată? Este un fel de apă chioară. Studiați! În loc să-ți dea o aspirină într-un pahar de apă, s-o diluează într-o găleată de apă și se spune chipurile că prin forța diluției, adică până o amesteci, se dizolve, atunci primește puteri de bioenergie. Am citit recent într-o carte scrisă de cei care recomandă radiestezie, acupunctură, presupunctură, ca să nu citim doar în cărțile care îi condamnă. Și după ce spunea la început ce rezultate sunt, un tratament foarte simplu, accesibil oricui, ziceau și mi-am subliniat frazele să le duc la adunare, să le citesc, să nu credeți că rezolvarea constă numai în tratamentul propriu-zis. Depinde de deschiderea voastră spirituală, pentru că organismul, spun ei, este în legătură cu astrele și trebuie să ne punem în acord cu meridianele, cu balansul universal dintre bine și rău. Dar unde scrie în Biblie de balansul universal? Dumnezeu stă pe o cumpără, diavolul pe cealaltă, vezi să nu ne răsturnăm. Asta e teoria, yin-yang, plus-minus, cald-rece. Adică ei singuri recunosc că te-ai vindeca numai dacă te-ai deschide și s-a reconectat circuitul întrerupt după fenomenele astrologice, condamnate categoric de scriptură, dar problema care este? Că la început, hai să zici că pacienții nu știu. Dar după aceea, cum v-am spus, te pune să rostești cuvinte, să incantezi, îți trecoară necredința în minte și în urmă te duce pe un alt tărâm. S-ai pierdut pacea și duhurile respective, foarte specializate, te-au luat în primire. Nu acceptați aceste metode. Dacă tot e vorba de meditație, atunci cugetați la cuvântul Domnului. Dacă tot e vorba de credință, atunci să ne încredem în spusele Mântuitorului. Nu trebuie să spun eu 15 ori că mă fac bine și chipurile că mă fac bine. Trebuie mai degrabă să învăț 15 versete, nu să bolborosesc același cuvânt, până uit de mine cum mă cheamă, că în religiile orientale, depersonalizarea, gândirea de grup, golirea minții, astea sunt mentalitățile care au fost condamnate ferm de oameni de-a lungul istoriei, dar acum încet, încet se acceptă. Și ultim aspect cu care am încheiat, m-a spus, lista de păcate poate să continue. Și acum, cheia de boltă a celor spuse până aici. Cum putem să știm noi ce-i păcat și ce nu-i păcat? Am fost odată la o evanghelizare și mi-au pus boxele tocmai la cap. Ce m-au bombardat? La urmă am stat la masă și am încercat să le explic că sunt unde alfa, beta, delta, teta, unele induc stare de liniște, altele stare de somn, altele stare de revoltă și bătăile acestea sincopate
În loc să pun accentul pe 1, 2, 3, 4, pun 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Adică te întorc cu susul în jos. Zic, astea nu fac bine la organism. Și fiindcă erau acolo cântăreții, un altul a încercat să le ia apărarea. Și a zis, frate, așa e, că persoanele de față se exclud. La care am zis, doar noi fi prost să vorbesc la cine nu mă aude. Și atunci un cântăreț sesizat zice, ce bine că Domnul Iisus nu știu de nu zis nimic de undele astea care spui dumneata. Zic, taci, că noi am aflat numai de ieri de el, la Domnul Iisus le-a așezat în atmosferă, că el a fost creatorul. Fiți conștienți. Am fost undeva, apropo de muzica asta care îmbolnăvește cu accente rock, și care în urmă o câtva timp ar fi plecat frații afară, și m-am nimerit apoi la o adunare cu grupul acelei cântăreți. Aveau niște negative care exacerbau rock-ul, tobele, un ritm pe invers, de care unii nu sunt conștienți, că astea vin din Africa, de la triburile acelea de vraci. S-a întâmplat că un credincios de acolo, când a auzit o astfel de muzică într-o biserică americană, fugire pe la păstor, frate, vezi că vin spiritele. Ce spirit? De exact așa se făcea la noi în sat când chemau spiritele. Și discutând cu grupul ăsta, stăteam cu ei la masă, zic, băi, băieți, nu-i bine. Voi vă provocați. Basiștii ăștia așa tibroc, ăștia-s primii curvar. Și rocul naște homosexual. A, zice, nu-s toți așa oamenii. Zice, noi suntem diferiți. Zic, da? Zic, atunci să facem un experiment. Vă bag într-o cameră frigo la minus 40 de grade, din când în când mai ridic, deschid un vizor și vă întreb, n-ați transpirat? Păi, frate, cum se transpir la minus 40 de grade? Dar voi zic, sunteți diferiți, băi. Zic, hai că n-avem cameră frigo, acum imediat e vară, e cald, mâine la amiază, la 40 de grade, vă luați două paltoane și întreb din când în când, nu vi frig, vă dau și pe a meu până la toamnă. Frate, dar noi suntem normal. Dar zic că voi sunteți diferiți, băi. Toți reacționăm la fel, numai unii o recunoaștem și alții nu o recunoaștem. Cum putem să știm ce-i păcat și ce nu-i păcat? În primul rând, vă citesc din Scripturi, Roman capitolul 7, versetul 7. Păcatul nu l-am cunoscut decât prin lege. Legea identifică, furtul e păcat, necinstirea părinților este păcat. Da, dar legea asta era prea simplă. A venit Domnul Iisus și a spus, și nu vă mai citesc versetele că le știți, m-aș bucura să le citiți acasă, ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu ucizi, dar eu vă spun. Și Domnul Iisus e de o autoritate mai mare decât Moise. Oricine jignește pe fratele său, nu-l omoară, dar nu-l lasă să se bucure de viață. Și asta este tot sub incidența poruncii să nu ucizi. Ați auzit că s-a spus să nu prea curvești. Dar eu vă spun, oricine se uită la imagini video, actualizez eu situația. A și prea curvit. Păi numai cât s-a venit la mine și a spus, frate, cum văd imagini video, cum păcătuiesc. Da? Deci ce Biblia condamnă ca păcat, să știm că e păcat. Da, da, sunt păcate care nu scrise în Biblie. Cineva mi-a spus, frate, nu scrie de fumat în Biblie că să nu fumezi. Nu? Nu scrie în Biblie. Sunt criterii biblice care te ajută să descoperi ce e păcat și ce nu e păcat. Vă citesc, vă dau doar două. Matei, capitolul 18. Versetul 1. În clipa aceea, ucenicii s-au apropiat de Iisus și l-au întrebat, cine este cel mai mare în împărăția cerurilor? Iisus a chemat la el un copilaș, l-a pus în mijlocul lor și le-a zis, adevărat vă spun, ce cuvinte, că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. Tot ceea ce ține de neascultare, de neacceptarea învățăturii sfinte ca un copil, e păcat. Adică vin oamenii să se boteze, dar mai grav e cu tinerii noștri din adunare. Le spui
Că asta înseamnă să fii ca un copil, să asculți așa cum ți se spune, să fii gata să o iei de la început. Un copil nu știe cum să mănânce, cum să umble, cum să vorbească. Ce limbă va învăța copilul? Limba din familie. Ce va mânca copilul? Ce este în familie? Atunci, cum poți să spui dumneata că ești copilul adunării, dar mânci din afara adunării? Cum poți să spui că te-ai făcut ca un copilaș, numai noi cum te așezăm, numai sari și nu mai stai așa. O luat un copilaș și l-a așezat în mijlocul lor. Uite, cred că a luat un copil cu minte, nu unul de la răzvrătit, nu? Și unde l-a așezat, acolo a stat. S-a întâmplat toată la un botez, i-a spus la o fată, umblă îmbrăcată cuvincios, ce vrei, provoși băieți? Frate, nu mă puteți obliga să umblu așa. Zic, eu nu te voi obliga. A te obliga însemna să îți cumpere o haine, să îți spun cu ce te îmbraci. Culmea este că vrei tu să mă obligi să te botez. Asta e culmea. Eu te botez când îi fii tu în stare să spui ca famenul, ce mă împiedică să fiu botezat? Și când e gata să o asculți, așa cum se spune, să te faci ca un copilaș, te botezi cu prima ocazie. Dar până tu ești mare și nu ești ca un copilaș, tu vrei să ne înveți tu pe noi, atunci caută-ți botezător. Smerenia ne păzește de păcate. Smerenia asociată cu ascultarea. Mai de mult frații umblau tu la zero. Da, ce-i păcat să-ți lași păr pe cap? Dar știți că cei care au fost gata să asculte au fost oamenii pe care Dumnezeu i-a cercetat. Păi eu în tinerețe am purtat mustață. Păi eu când văzut că frații se agață în mustața mea, dă-o încolo de mustață. O dăm jos și gata. Pavel a zis, alții se întreabă, de unde mânca Pavel carne? De la templu. Ca să nu mai întrebați, nu mai mânc carne. Nu că ar fi păcat să mănânci carne. Oameni care sunt gata să asculte, să se supună. Oamenii aceștia nu sunt predispuși să păcătuiască. Ei scapă de păcat. O altă probă de identificare dacă este sau nu este păcat. 1 Ioan capitolul 2, citesc de la versetul 15. Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este el. Ori. Căci tot ce este lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lădăroșia vieții, nu sunt de la Tatăl, ci din lume. Să admitem că nu știm dacă un anume sport este păcat. Cine are curajul să spună că un anume sport a fost înființat de Duhul Sfânt și vine de la Dumnezeu Tatăl, ca botezul lui Ioan? Cine are curajul să spună că un anume film i-a fost dat descoperit la un proroc într-o vedenie de noapte? Și l-a ținut minte, o chemat regizorii și s-a turnat filmul. Dar dacă vin din lume, atunci îmi pare rău. Dar câte din surorile noastre care poartă pantaloni știu că aceștia au apărut prin femeile care s-au revoltat pe față împotriva lui Dumnezeu? Revoluția feministă este o declarație de război împotriva lui Dumnezeu și a principiilor sfinte. Da, dar istorie nu cunoști, Biblie nu știi, smerit nu ești, Dumnezeu nu ți-e drag, ți-e mai dragă lumea și faci păcat. Am întrebat o dată pe o soră baptistă. Părinții nepocăiți, dar știu că s-o pocăit cu adevărat. Botezat-o Domnul cu Duhul Sfânt apoi și am pus-o tuns. Am zis, când te-ai tuns? Știu că la voi la biserică nu vă învață nimeni. Ai avut mustrări de conștiință? Știți ce mi-a răspuns? Asta m-a surprins că m-a mustrat conștiința. Dar dacă unii dau liber la anumite păcate, îmi spuneau nevastă tânără în Spania, ce frate, îmi pun un plastere pe mână să n-am bebelaș. Și ce m-am dus și m-am mărturisit la unul din conducere și au zis, asta nu e nicio problemă, măi, fată. Și dar eu nu m-am liniște. Dragii mei, folosiți aceste metode să identificați păcatul. Vedeți, sunteți suficient dismeriți? De exemplu, urmează să fie o nuntă. La nuntă, acolo oamenii își dau ramă pe față. Până la nuntă hainele urcă în sus, la nuntă le bate vântul în jos. Ia încearcă să vezi cât ești dismerită. Încearcă să vezi dacă asculți ca un copilaș. Ia încearcă să vezi un lucru despre care cineva spune că e păcat, tu spui că nu e păcat, întreabă de unde a venit. Din dragoste pentru Domnul faci.
Care dintre voi poate să meargă pe teren să spună: acum vom juca un meci pentru slava lui Dumnezeu? La care cred că și îngerii din cer vor avea o priveliște minunată. Aveți întrezneala să spuneți asta? Dar dacă eu spun că e din lumea asta și v-am dovedit de unde vine, de la greci, păcătoși, imorali, de ce nu mă credeți? Câți veți sparge balonul? Câți atunci când veți merge acasă veți distruge CD-urile? Veți închide anumite site-uri? Veți închide rețele de socializare? Verificați-vă! Și sunt și alte metode. Vă mai dau numai una câte eu pentru acasă. Frica de Domnul. Din frică de, ai frică de Domnul când faci lucrul acela? Dacă ar fi numai un înger de față. Mă opresc aici și vă doresc ca Domnul care a venit să ridice păcatele să ierte pe toți care au păcătuit. Amin. Spun ca regele Ezechia, Domnul care este bun să iert. Aleluia. Dar spun ca Fiul lui Dumnezeu care a ridicat păcatul să nu mai păcătuiți. Să trăiți frumos ca în timpul zilei. Amin. Să vă fie scârbă și frică de orice este rău. Că nu o să vă aveți probleme în ziua aceea să spune: uite, puteam și eu să fac un lucru lumesc și nu l-am făcut. Mai degrabă nu-l faceți, feriți-vă ca să fiți siguri de intrare în împărăția lui Dumnezeu. Nu vă lăsați seduși spunând: a, bă, și altul face. Auzi? Nu te lăuda că n-am trecut de poartă. Acolo se va vedea. Să n-ajunge să ne spună Domnul într-o zi: ai făcut? Fără de lege. Și tu să spui: dar n-am știut o identifica. Poți, ai Biblie și ai criterii. Smerenie, ascultare, frică de Domnul și altele. Dumnezeu să vă dea îndurare. Amin.